Sanduța! Ia uite, ce-a trimis bunica la fată? Ce-a trimis bunica la fată? Ia uite, asta pentru tine, cadou, da? Da? Na! Da, mama, să te ajut să te așezi. Hai! Ia uite, cadou de la bunica. Ia vezi, ce e aici? Hai, desfă. Ia. Sanduț. Ia, ce e aici? Ia uite ce frumos. Vezi tu? Da. Așa. Da să desfacem spune. Ia uite ce. Opa! Ia uite ce frumos e aici. Asta e farfuria ta nouă, da? Așa. Cine e așa? Smurfic? Smurfic? Vezi ce frumos? Tare frumos.